С днем рождения. Эта песня для тебя, сбудется твоя мечта. Загадай желание с днем рождения. Эта песня для тебя, сбудется твоя мечта. Загадай желание с днем рождения. Live from Vilnius, un augurio italiano. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri Mariana, tanti auguri a te. Auguri! Happy birthday Mary. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice mutlu yıllara. Mariana, happy birthday. Parabéns pra boa Mariana. Mari. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Mariana, Mary, happy birthday to you. Maria, fii fericită. Happy birthday, be happy, bye, ciao. Happy birthday, Mary. Parabéns, Mary. Feliz cumpleaños, Mary. Feliz parabéns, Mariana. Tudo bom? Hi, hello. My name is Rui. I'm from Portugal, and I just wanted to wish a very happy life and happy birthday, Mariana. Tem que dormir. Passar 2 horas. A gaja dele mete assim. Happy birthday, Mariana. Parabéns. Happy birthday, Mariana. Happy birthday, Mariana. Wish you all the best and good luck, and God bless you. Take care. Best wishes from India. Bye. Bon anniversaire Mariana, je te souhaite vraiment un très bon anniversaire et je te souhaite toute la joie de nos cœurs et bon anniversaire. Hello, Mariana. Happy birthday. I wish you long life, prosperity, good health, happiness. Enjoy your day and be happy. Thank you. Lamustan, Mariana. I wish you a very happy birthday. I wish you all the best in life. I heard a lot about you from Natalia. She said you're a very nice person and all, and you're one of the best people in the world. So you deserve one of the best birthdays ever. I wish you all the best. I wish you happiness, long life, prosperity. Enjoy, have fun. С днем народжения, усього самого найлепшого. С днем рождения, всего самого лучшего, и пусть все мечты сбываются. Hello Mariana, happy birthday. I wish you all the best, prosperity of life now in Georgia. Ilos adavadevs ves, raos daisari, იგისო ყველაფერს საუკეთესოს, ჯანმრთელობას, ბედნიერებას, სიყვარულს და ყველაფერ კარგს. Happy birthday Mariana. Janden Mubarako, Mubarak Bogosari Kushade, and take care. Have a nice day. Bye. Ламут Айн, Mariana, všetko najlepšie k narodinám, Mariana. La mulți ani, Mariana. Fii fericită. Happy birthday, Mariana, and be happy. Sugim tare. Happy birthday, Mariana. I wish you have the best one. Sugim tarinu, that's my language. So, have the best day ever. Best regards from Lithuania and from Lithuanian people. Dear Mary! Pentru fiecare moment al anilor de liceu,
Pentru sinceritate și încredere îți mulțumesc. Pentru că ești un prieten devotat și o soră iubitoare. Pentru fiecare zâmbet și pentru ceea ce sunt atunci când sunt cu tine. Te prețuiesc. Mariana, prin acest video vreau să-ți transmit cele mai călduroase felicitări de aici din Vilnius. Îmi pare foarte rău că nu-ți pot fi alături în această zi. O zi foarte importantă pentru tine. Însă, prin acest simplu scurt metraj, așa să zic eu, vreau să-ți transmit cele mai bune gânduri. Îți doresc în primul rând fericirea, pentru că fericirea înseamnă mult pentru tine. La fel îți doresc sănătate și succes. Dacă le vei avea pe aceste trei, restul vor veni după ele. Îți doresc să fii iubită și să iubești, să fii respectată și să respecti, să ai încredere în oameni și oamenii să aibă încredere în tine. În general, să ai tot ce e mai bun pe lume, pentru că meriți. La fel, oriunde nu ai pleca, să-ți fie deschise ușile. Să ai succes în tot ceea ce faci, în tot ceea ce îți propui. Îți doresc, nu știu, tot ce îți dorești tu, mă alătur de urările pe care deja le-ai primit cu siguranță și pe care le vei primi în această zi. Și îmi doresc, nu știu, în primul rând doresc să-ți mulțumesc pentru întâmpinările tale de la gară și petrecerile tale. Să știi că ele valorează foarte mult pentru mine. La fel, îți mulțumesc pentru fiecare moment petrecut pe străzile Chișinăului sau în Șerpeni, în Căzănești, oriunde, pentru că atunci când îmi ești alături, ne înnebunim pe bune. O știi tu foarte bine. Deci îți doresc să ai o sărbare frumoasă, să știi că recuperăm noi la întoarcere, cu siguranță, toate zilele de naștere pe care le-am pierdut. Și, nu știu, fii fericită, iubește, trăiește și bucură-te de fiecare moment din plin. Ne vedem curând! Hei!